mai curat la un sufletel decât un copil. Și am să vă rog frumos, vă prezint cu toată dragostea și cu toată, nu vă spun după aia cine este, a cui fetiță este, ca să zic, dar înainte vă spun, e vorba de domnișoara care învață foarte bine, Ana Maria Stoican. Bine ai venit, draga mea, poți să vorbești la microfon? Mulțumesc. Așa. Ce ne oferi astă seară? Am să vă cântecul Moș Crăciun. Și poezie? Da. Bine. Noi te ascultăm cu toată puterea noastră, de concentrare, așa, și te aplaudăm pentru că o să iasă superb. Da? Da. Sunt convinsă. Gata. Îi dăm drumul, așa că Ana Maria Stoican. Moș Crăciun cu plete galbe a sosit de prin amer și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Din bătrâni se povestește că-n tot anul negreșit Moș Crăciun la geam sosește, niciodată n-a lipsit. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun. Moș Crăciune, Moș Crăciune, încotro vrei să o apuci? Ți-aș cânta florile galbe de la noi să nu te duci. Moș Crăciun, Moș Crăciun, Moș Crăciun, Bravo! Și acum ne spui o poezie? Da. Da. Vă mulțumim și vă rog frumos să dați un pic microfonul mai tare, fiindcă totul este live, să știți. Acum poți să începi poezia. Când vrei tu, da? Iarna de Rodica Elena Lupu. Zilele posomorâte au trecut pe nesimțite. S-a îmbrăcat întreaga țară cu o mantie ușoară. Ea, zăpada sclipitoare, ne zâmbește îmbietoare. Hai copii, lasă-niuș, să ne dăm pe dărdeluș. Fulgări să ne lovească, fiurile să gonească. Iarnă, iarnă, bun venit în plaiul nostru însorit. Când vii tu, e veselie și la munte și în câmpie. E zâna copiilor și haina câmpiilor. Cântec, joc și voie bună, iarna toate le adună. Hai să nu vă fie teamă, chiar de cer, nouă ne cheamă. Bravo, mama!